Bună! Eu sunt Iulian de la Pilates Cluj și astăzi voi face ceva un pic deosebit. Voi comenta un interviu pe care l-am dat în 2022, adică acum în urmă cu 3 ani, în legătură cu activitatea noastră de Pilates Reformer aici, la Pilates Cluj, pe strada Republicii numărul 79 și practic ceea ce sunt eu curios, în ultimii 3 ani de zile, cum mi s-a schimbat filozofia în legătură cu activitatea pe care o prestăm aici de atâta timp. Dar întâi de toate, dacă consideri că videoul acesta este pentru tine, nu uita să apeși butonul de like, abonează-te, apasă clopoțelul ca să fii în temă cu cele mai noi videouri pe care le postez. Și acum, la video. Pilates Cluj este studio profesional care se ocupă de reposturare, tonifiere și elasticizare ligamentară. Și atunci avem tot timpul antrenamente în care noi rezervăm o întreagă încăpere pentru o persoană și timpul unui instructor care se ocupă de această persoană în vederea personalizării antrenamentului în funcție de eventuale probleme de sănătate care le au, activitatea sportivă pe care am întreprins-o, care poate să fie orice de la sport de performanță până la absolut deloc timp de 80 de ani, și obiectivele care le-au prestabilite pentru noi. Și în funcție de acestea mergem mai departe. Noi tot timpul oferim recomandări, dar bineînțeles la sfârșitul zilei este decizia clienților ce doresc de la noi. Primiți feedback-ul lor, dacă s-au simțit bine, dacă le-au prins bine mișcările și în funcție de asta încercați să organizați și următoarele ședințe. Bineînțeles. Noi, practic, tot timpul ne axăm pe calitatea serviciului. De asta și marea majoritatea antrenamentelor noastre sunt individuale și private. Da, deci pot să zic că acest lucru nu s-a schimbat în ultimii ani. Noi încă desfășurăm majoritatea activității noastre în regim privat, semi-privat. Numai de anul trecut, în 2024, am adus posibilitatea de clasă de 3 persoane, dar și așa, marea majoritatea antrenamentelor încă au rămas de regimul privat. Pentru că marea majoritatea dintre cei care vin la noi vin atât pentru eventuale probleme de sănătate sau din curiozitate și pur și simplu, în momentul în care fac ședința demonstrativă, realizează că este mult mai mult decât și-au închipuit inițial și se îndrăgostesc după aceea de tipul acesta de activitate și cu un pic de progres aceștia ajung să își facă din acest sport un adevărat obicei, atât săptămânal cât și zilnic. Și da, în momentul în care o persoană vine la noi, aceasta va fi întâmpinată de către instructorul sau instructoarea care va desfășura lecția, are o cabină de schimb clienta noastră în care se poate schimba dacă vrea să-și lasă undeva lucrurile, bunurile de valoare le poate aduce cu ea în încăpere, deoarece tot timpul rezervăm încăperea pentru aceasta. Desfășurăm lecția în funcție de eventuale probleme de sănătate, așa cum am spus, activitate sportivă anterioară și obiective personale, dar tot timpul se începe cu o ședință demonstrativă. Ședința demonstrativă este o lecție mai aparte, ca și ședința de reposturare. Sunt practic 2 ședințe care vin consecutiv una după cealaltă, în care, întâi de toate, la ședința demonstrativă, chiar dacă avem în vedere răspunsurile la cele 3 lucruri menționate mai devreme, noi desfășurăm lecția după un tipar, nu neapărat atât de personalizată, deoarece mai întâi trebuie să-i arătăm persoanei ce avem de oferit, în așa fel încât să-și poată lua decizia dacă îi place sau nu, dacă organismul ei se armonizează cu tipul acesta de activitate și dacă va dori să continue cu varianta aceasta mai departe. Și atunci, la ședința demonstrativă, facem așa câte puțin din toate. Facem și tonifieri musculare și elasticizări pentru diferite părți ale organismului nostru, ca să aibă acea senzație plăcută de eliberarea endorfinelor ca urmare a efortului depus. Bineînțeles, scopul nostru ca și profesioniști nu este să chinuim clienții noștri, este numai să ajutăm într-așa fel încât să-și obțină obiectivele corporale într-un timp rezonabil. După care, următoarea ședință este o ședință de reposturare în care nu vorbim numai despre asocierea respirației cu mișcarea și mișcările în sine pe care le facem, ci efectiv explicăm diferențele între Pilates și sala de fitness. Eu spun adeseori clientelor mele că diferența principală este că Pilatesul, fără menținerea posturii neutre, este ca și fitnessul. În sensul în care este tot o formă de mișcare și este o formă de mișcare eficientă, adică atâta timp cât te miști și faci sport, adică ajuți organismul în realizarea funcțiilor pentru care s-a dezvoltat, așa cum s-a dezvoltat pe parcursul a 10 și sute de mii de ani, este ca să se miște. În momentul în care faci mișcare și utilizezi organismul într-un mod pentru care a fost creat, nu ai cum să nu simți o stare de bine după aceea. Acum, bineînțeles, cu grijă în funcție de o grămadă de parametri pe care trebuie să-i avem în vedere. Și, de asemenea, dacă vei dori să-ți eficientizezi timpul pe care ți-l petreci făcând efortul fizic, atunci vii la noi. Dar până atunci sunt într-adevăr adeptul sportului, oricărui sport, fie că este Pilates, înot, alergare, orice altceva. Important este să te miști, să faci un sport care îți face bine și cu care te simți confortabil
la sfârșitul zilei. Pentru a avea o persoană care să-și atingă apogeul sănătății, din punct de vedere a aparatului locomotor, are nevoie de câteva lucruri. Are nevoie de o postură corectă, are nevoie de un corp elastic, care să-i permite să facă orice fel de mișcare. Astfel dobândește confortul organic. Eu mă simt confortabil făcând absolut orice vreau, pentru că îmi permite organismul să mă contorsioneze în o grămadă de chestii, indiferent că îl iau pe ăla micu, indiferent că mă plec după ceva, simt că pot să fac acest lucru fără niciun fel de impediment din partea organismului meu. Nu am o reținere din partea acestuia în a face orice fel de activitate. Dar în același timp, pentru că atunci când devenim prea elastici, și articulațiile noastre devin laxe. Și în momentul în care facem o mișcare greșită, există un mic joc intraarticular care poate duce la procese inflamatorii. Și atunci, partea pentru care vin cei mai mulți dintre clienții noștri este partea de tonifiere. Deci, marea majoritate a patologiilor osteomusculare sunt datorită unui dezechilibru la nivelul sistemului nostru muscular. Anume, dacă perechea antagonică a unui mușchi este disproporționat tonifiată față de acesta, atunci există aceste dezechilibre care pot duce la tot fel de patologii. La ce mă refer cu chestia asta? Spre exemplu, dacă abdomenul meu este prea lax față de paravertebralele mele lombari și acesta intră în proeminență și respirația mea este preponderent abdominală, ca de exemplu, a urmare a posturii de sedentarism, în care stau mult pe scaun, abdomenul meu este relax, respirația abdominală, spatele meu este tensionat și așa mai departe, voi face o patologie, spre exemplu, o lordoză, tasar de vertebre și așa mai departe. Și atunci, ca și un plan de tratament pe care îl doresc față de clienții mei care se află în situația acestea, este să fie abdomenul tonifiat, să elasticizăm coloana lombară și exact cum zicea și Joseph Pilates, inventatorul acestui tip de mișcare, zicea că o coloană vertebrală este pe cât de sănătoasă, pe cât este de mobilă și atunci elasticizările vertebrelor este un principal punct de interes. Deci da, un lucru care pot spune că s-a mai schimbat în acești ultimii 3 ani este că, într-adevăr, în momentul în care eram atunci la interviu, studiul avea cumva 3 obiective pentru clienții noștri. Așa cum clienții noștri veneau cu obiective ale lor, aveam și noi niște obiective pentru ei în cazul în care ei nu-și doreau ceva în mod deosebit. Pentru că avem și clienți care zic, nu vreau nimic în mod deosebit, lucrează-mă cum consideră de cuvință. Și atunci noi începem. Din punctul nostru de vedere, corpul ideal este un corp care este elastic, ăla dă confort organic. Ce înseamnă asta? În momentul în care sunt mai elastic, circulă limfa, pot să mă contorsionez în tot felul de poziții ca să-mi realizez activitățile din viața de zi cu zi și o stare de generală de bine organică pe care o resimt. 2. Este partea de tonifiere musculară. Nicio surpriză aici. Cu cât sunt cu musculatura mai tonifiată, cu atât mai mare siguranță mișcării. Momentul în care mușchii mențin articulațiile mai fixe datorită faptului că sunt mai puternici, mai strânși, aceasta îmi dă siguranță mișcării. Astfel, permițându-mi să-mi realizez activitățile fără să risc să mă accidentez, deoarece pun presiune pe pârghiile mele osoase ca să realizez o mișcare, deoarece nu am suficientă forță. Al treilea obiectiv, din punct de vedere a studiului la vremea respectivă, erau cunoștințele de reposturare. Pentru că o oră întreagă, dacă auzi instructorul care zice trage omerii mai în spate, trage bărbia mai înăuntru, trage abdomenul spre coloană, respirația toracică, coboară umerii, strânge fesierii și așa mai departe, pe lângă exercițiile cu membrele superioare sau membrele inferioare pe care le făceai, practic asta înseamnă Pilates, să lucrezi cu tot corpul o oră întreagă, nu doar cu membrele superioare sau cu membrele inferioare. La un moment dat, după o oră întreagă, anumite informații se rămân subconștient și atunci, indiferent ce activități întreprinzi în viața de zi cu zi, instinctiv vei ști ce poziție să ai într-așa fel încât să nu risci să te accidentezi. Și practic astea erau cele 3 obiective. Dar în 2024 am adus în aprilie electrostimulare la studio, astfel dezvoltând și un al 4-lea obiectiv pentru clienții noștri, partea de esteticizare corporală. Remodelare, dacă am nevoie de tonifiere, cam câte ședințe ar trebui să fac, de câte ori pe săptămână și cam cât timp se văd și rezultatele? Acum am să merg pe 2 răspunsuri aici. Unul este varianta care o spunea Pilates, care este varianta tradițională care le-o spunem tuturor persoanelor și cealaltă este părerea mea personală. Deci Pilates spunea că după primele 10 ședințe începi să simți tu schimbarea în propriul tău corp. După următoarele 10 ședințe, adică după 20 de ședințe, deja te vezi tu pe tine în oglindă în altă lumină. După 30 de ședințe începi să te vadă alții într-altă lumină.
și încep să spună lucrul acesta. Joseph Pilates credea că sportul pe care îl crease, care inițial se numea Contrology, putea transforma radical corpul și mintea practicanților săi. Dar, ca și timp în care vei obține toate lucrurile acestea, presupun că dintr-un punct de vedere ar fi în cât timp faci acele, de exemplu, 30 de ședințe. Și asta este de luat în considerare, că dacă faci, de exemplu, un antrenament pe săptămână timp de 30 de săptămâni, rezultatele s-ar putea să fie sau să nu fie acolo. Este bine să-ți găsești o activitate sportivă de care să te ții, care să te ajute să-ți obții obiectivele corporale. Dar, bineînțeles, pentru acest tip de activitate fizică contează enorm de mult calitatea execuției mișcării mai mult decât cantitatea acesteia. Așa că dacă faci 30 de ședințe de Pilates Reformer într-un loc care nu pune accent pe menținerea posturii, pe eficiența mișcării, pe respirație, pe detaliile acelea care efectiv te ajută să îți eficientizezi calitatea antrenamentului tău, pentru că nu este același lucru să faci un antrenament de o oră în care doar te miști sau ora respectivă să fii efectiv concentrat pe mișcarea pe care o faci, încercând să-ți vizualizezi fiecare componentă implicată în mișcarea respectivă și cum trebuie să se menține aceasta într-o postură corectă. Și viziunea mea personală, în cât timp se poate aștepta ca o persoană să obțină rezultate, răspunsul meu scurt ar fi o ședință, o singură ședință de o oră. Pentru că la ședința demonstrativă de Pilates Reformer, spre exemplu, o clientă care vine la noi deja a făcut un pas în față în direcția obiectivelor sale. Știu cum sună, dar ai un pic de răbdare să-ți explic. Până la sfârșitul ședinței, persoana este deja mai elastică. Persoana deja este mai cunoscătoare în menținerea posturii, asocierea respirației cu mișcarea și așa mai departe. Îi arăt, uite, asta puteai să faci la începutul lecției, uite de ce poți să faci acum după 50 de minute de antrenament. Efectiv, sunt niște componente palpabile ce s-au obținut în decursul antrenamentului, pe care clienta se poate baza. Deja are o altă conștientizare a mișcărilor sale. Spre exemplu, când se ridică, este una să te ridici cu spatele în extensie, este alta să rulezi vertebră cu vertebră, relaxând atât componenta lombară cât și cervicală. Ceea ce contează pentru o persoană care, de exemplu, are patologie lombare. Dar acum să vorbim un pic mai mult despre esteticizare corporală. Bineînțeles, asta depinde de la persoană la persoană, este greu de spus, contează extrem de mult și alimentația, dacă este vorba despre scăderea în greutate, spre exemplu. Dar când vine vorba de obiective fizice, avem cliente care vin o dată pe săptămână, am avut clienți care veneau de 5-6 ori pe săptămână. Bineînțeles, astea sunt cazuri un pic mai excepționale, deoarece persoanele respective aveau și niște probleme de sănătate, aveau și obiective personale pe care vroiau să și le îndeplinească și atunci, având posibilitate de timp, ambiție și, în cazul acesta, trebuie să recunosc și finanțe, își permiteau din punctul ăsta de vedere să o facă cu o recurență mult mai deasă și atunci și noi făceam antrenamentele de asemenea manieră încât persoana să poată face un antrenament zilnic. Dar, de regulă, ceea ce recomand eu este să se înceapă cu 2 antrenamente pe săptămână, chiar dacă face și alte sporturi pe lângă. Chiar dacă după o lună de zile îi se pare că este prea puțin și îi place cum se simte și direcția în care evoluează, poate să crească la 3 antrenamente pe săptămână. Dacă îi se pare că este prea mult după o lună de zile să facă 2 antrenamente pe săptămână, deoarece mai are atâtea activități și responsabilități în viața de zi cu zi, scădem la un antrenament pe săptămână. Deci asta este în funcție de o grămadă de situații particulare ale fiecare persoane, dar noi ne dăm silința și, slavă Domnului, am avut șansa de a lucra cu atâția oameni faini care efectiv au avut ambiția, ne-au dat încrederea, pentru că contează foarte mult și încrederea pe care o primim din partea clienților noștri, contează această compatibilitate dintre instructori și clienții noștri. Degeaba te duci la o persoană dacă nu ai încredere în acea persoană să își presteze bine activitatea și știe despre ce vorbește, pentru că nu vei asculta de ceea ce spune. Și atunci nici nu ai de unde să știi dacă e vina ta că n-ai tras suficient de tare pentru antrenamentul respectiv, nu știi dacă este vina lipsei de experiență a persoanei care te-a antrenat și este o frustrare continuă că nu îți observi rezultatele și nu știi ce ar trebui îmbunătățit. Deci este important să te duci într-un loc și să te dedici cu totul activității respective, într-așa fel încât să vezi dacă este pentru tine și pe termen mai îndelungat să vezi dacă îți obții rezultatele pe care ți le-ai propus de la început. Bineînțeles, am avut și am, de fapt, o grămadă de cliente care vin și în ziua de astăzi fără obiective anume. Mie nu-mi pasă, eu vreau să mă simt bine, mie îmi place cum arăt, lucrează-mă cum consideri tu de cuvință.
și eu tot timpul voi face un antrenament personalizat pentru aceasta, cum voi considera eu că este mai potrivit pentru ea în ziua respectivă. Și dacă se mai ivește ceva pe parcursul antrenamentului, se gândește, uite, îmi place mult exercițiul ăsta, aș dori să facem mai multe din direcția asta, atunci dacă mai mult. Dacă nu, voi face un antrenament generalizat pentru tot corpul, atât pe partea de tonifiere cât și pe partea de elasticizare, mai ales luând în considerare ceea ce știu că este profesia persoanei respective, într-așa fel încât să mă asigur că se va simți bine și acum și de acum înainte. Ce consideri tu că e mai esențial pentru cineva care vrea să fie sănătos, să fie într-un corp sănătos, cum spuneam la început? Dacă ar fi să aleg numai 2 lucruri. Maxim 3, dar eu am zis 2 prima dată, așa că e la alegerea ta. Una va fi despre sport, una va fi despre alimentație. Pe partea sportivă, dacă ar fi să aleg un lucru, indiferent ce, alege o activitate sportivă, o mișcare care să-ți placă. Încearcă-le pe toate, alege una care să-ți placă. Este foarte important să-ți placă o activitate sportivă ca să te reușești să te ții de ea. După ce intri în obișnuință, se zice că vreo 2 luni de zile durează ca să intri în obișnuință o activitate sportivă. După ce intri în obișnuință, poți să-ți reduci un pic timpul de a o face. Deja știi despre ce este vorba, devine mult mai eficient, știi la ce să te aștepți, știi de ce ai nevoie și nu mai trebuie să stai 2-3 ore pe săptămână pentru activitatea sportivă, poți să stai numai o oră sau 50 de minute sau cât vrei tu, poți să ți le împarți cum vrei, ca și timp, dar în prima fază trebuie să fie ceva ce să-ți placă. Dacă nu-ți place, dacă nu empatizează cu tine ca și persoană, degeaba te forțezi, chiar dacă știi că îți face bine. Degeaba te forțezi pentru că nereușind să te ții de acel lucru o viață întreagă, organismul va consuma proteina din mușchi, va depune grăsimea pe organe și la sfârșitul zilei vei ajunge chiar mai rău decât de unde ai pornit. Deci asta este prima fază. Dacă n-ai mai făcut o activitate sportivă, alege una care să-ți placă, dar mai întâi încearcă-le pe toate. Ca să-ți faci o părere. Poate să fie dansă, poate să fie tenis, poate să fie absolut orice altceva. Poate să vii la noi, la studio, să încerci o ședință demonstrativă, să vezi cum ți se pare. Să fie ceva care să se armonizeze cu persoana care ești. Da, deci, bravo Iulian, self-high five. Unul din primele lucruri este să găsești o activitate sportivă care să-ți facă plăcere. Dacă reușești să te ții de aceasta, vii cu mai mare drag, o faci mai des, îți intri în obișnuință să faci mișcare cu propriul tău corp și cu timpul poți să încerci să-ți eficientizezi antrenamentele. Dar trebuie să menționez că sunt și niște lucruri care nu mai sunt de acord. Da, în timp ce este important să-ți găsești o activitate sportivă și încă consider că este cel mai important lucru când ești la început și vrei să pornești într-o direcție. Până la urmă, stă ca și principiu de bază, printre multe altele, la baza evoluției personale și sunt perfect de acord cu partea aceasta până și acum. Cu partea cu care nu sunt de acord este că de discutat și cealaltă parte a monedei, anume o activitate sportivă care, ok, deja îți face plăcere, dar care s-ar putea să nu fie atât de sănătoasă. Și acum nu vreau să dau un nume de diferite activități sportive, cum ar fi CrossFit. Scuze, am avut ceva în gât. Dar trebuie luat aminte că o activitate sportivă care este făcută în foarte mare grabă, fără să aprofundezi și să-ți însușești tehnica mișcării respective, poate să fie o activitate sportivă nesănătoasă. Acum, la ceea ce mă refer este că unul din principiile Pilates este că cu cât mai rapidă este o mișcare, cu atât mai puțin control poți avea asupra acesteia. Și atunci încercăm să facem mișcările fiind dictate de către respirație. Un metronom este un instrument sub formă triunghiulară pe care îl folosesc muzicienii într-așa fel încât să-și antreneze tempoul. Nu sigur că ai mai văzut cum arată chestia asta. Este o chestie de lemn triunghiulară pe fața căreia poți vedea o componentă metalică care bate stânga-dreapta și de fiecare dată când ajunge într-o parte auzi un așa ceva. Și muzicienii îl folosesc pentru a-și antrena tempoul în momentul în care cântă la pian sau diferite instrumente muzicale sau chiar canto. Acum, în Pilates, noi folosim respirația ca și metronom al mișcării noastre. Anume, așa cum este respirația, așa arată și mișcarea. Cu cât este respirația mai superficializată sau mai accelerată, cu atât mișcarea este mai rapidă. Cu cât respirația este mai profundă și mai lentă,
cu atât și mișcarea, la rândul ei, va fi mai înceată. Astfel încât marea majoritatea exercițiilor în Pilates sunt făcute asociind expirația cu contracția musculară, pentru că acolo de obicei este mișcarea și avem nevoie de mai mult control din partea centrului nostru, care este reprezentat de abdomen, oblici, zona lombară. Și din punctul ăsta de vedere, astfel și aducem în Pilates această componentă ușor meditativă a faptului că atenția este internalizată corpului nostru. Deci da, dacă ar fi să pun pe locul întâi, cel mai important este să faci o mișcare sportivă, indiferent ce, dar să fie. Mai departe, cu timpul, pe măsură ce te obișnuiești cu senzația de disconfort a face efortul fizic și te bucuri de a obține rezultatele pe care ți le dorești din punct de vedere a rezistenței, din punct de vedere a forței, este bine cu timpul să încerci să și eficientizezi mișcarea, poate explorând și alte variante. Asta ca și mai degrabă o regulă de viață decât orice altceva, încearcă mai multe lucruri. Spre exemplu, te gândești să cumperi flori. Încearcă să te duci pe la 2-3 florării, vezi ce-ți place și dacă îți permite timpul, așa ar fi bine să ții toate deciziile în viață. Apucând să faci un mic research, să vezi ce presupune, încearcă mai multe locații care oferă serviciul sau produsul respectiv și vezi cum ți se pare că se potrivește cel mai bine. Acum, pe partea de nutriție, cum am spus, nu sunt deloc un specialist. Deci, recomandarea mea, sincer, este să te consulți un specialist dacă chiar te gândești serios să îți face niște modificări în viața ta de zi cu zi. Dar ceea ce pot să spun este că dacă nu mănânci nimic, sigur slăbești. Da, acum lăsând gluma deoparte. Într-adevăr, un aport caloric mai redus te va ajuta să scazi în greutate mai repede, mai ales dacă îți crești consumul caloric prin desfășurarea unei activități sportive, preferabil ceva zilnic, chiar dacă este într-un timp sau ca și intensitate mai redusă, pentru că asta pornește metabolismul și ajungi să arzi calorii mai multe și după încetarea activității fizice. Mai bine decât dacă ai face un antrenament la 3 zile. Ai avea o creștere a consumului caloric în ziua respectivă, dar după aceea următoarele 2 zile, păstrând același aport caloric, nu vei simți așa un mare progres, iar în timp, lipsa progresului s-ar putea să te demoralizeze dacă acesta era singurul tău obiectiv. Și atunci da, un lucru cu care pot să fiu de acord este că în 3 ani de zile tot nu am ajuns un specialist în ceea ce înseamnă nutriție, așa că recomandarea mea rămâne aceeași, anume consultă un specialist dacă vrei să faci o modificare alimentară în viața ta, pentru că nu toți tolerăm aceleași alimente și vezi din nou ce ți se potrivește ție, pentru că fiecare persoană este unică în necesitățile sale. Tot timpul încercăm să ajungem la toți oamenii. Cum am spus, am construit activitatea profesională de asemenea natură încât să nu le dăm oamenilor motive sau să poată crea motive ca să nu facă genul nostru de activitate sportivă, spre exemplu. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, aici în Cluj-Napoca avem studioul pe strada Republicii număr 79, unde avem și locuri de parcări pentru clienții noștri. Să încerce ședințele noastre demonstrative, suntem deschiși de la 7 dimineața până la 9 seara, de luni și până vineri, respectiv sâmbătă între 8 dimineața și 2 la prânz. Respectiv, pentru persoanele care nu sunt din localitate, avem ședințe noastre online. Acolo vreau să ajung. Deci avem ședințe online private și cu clasa noastră zilnică. Da, acum de menționat este că locuri de parcare nu suntem singurii care oferă clienții noștri, dar într-adevăr încercăm să ne asigurăm că nu le dăm nicio scuză clienților să nu vină. Spre exemplu, punem la dispoziție umbrele, în cazul în care le prind ploaia la noi, prinzători de păr. Dacă își uită hainele acasă, le punem haine la dispoziție pe care după aceea le igienizăm. Să zicem că n-au avut cu cine să lase copilul acasă și ar anula antrenamentul, având în vedere că noi tot timpul rezervăm o încăpere și o instructoare pentru fiecare dintre clientele noastre, pot să vină cu copilul, îi dăm bureței, îi dăm cărămizi din alea de yoga, moi, mingi, gantere din alea micuțe și surprinzător, copilul fiind în cameră cu mama în cazul acesta, e destul de liniștit, adică mama nu pleacă nicăieri. Când mămica face antrenamente pe ladă, punem și copilul acolo sus pe bancă cu aceasta și o mai ajută cu antrenamentul, îi mai dă mingiuța pentru antrenament sau îi dă burețelul, deci e o atmosferă drăguță, dar înțelegem. Sunt situații excepționale și încercăm să ne adaptăm pentru fiecare circunstanță. Lasă-mi în coment ce impedimente ai găsit tu în desfășurarea activităților tale sportive și voi reveni cu o posibilă soluție. Vezi dacă cumva ți se potrivește ție. Cealaltă variantă este cu clasa noastră zilnică online. Deci noi de luni și până vineri, de la orele 19, respectiv sâmbătă și duminică de la 9 dimineața,
avem în timpul săptămânii lucrătoare Pilates la Saltea, iar în timpul weekendului avem stretching la Saltea, în care antrenamentele sunt un pic mai generalizate pentru nevoile tuturor persoanelor. Acum, din nefericire acolo, nu putem personaliza antrenamentele pentru toate nevoile. Tot ceea ce încercăm este când facem activitatea aceea sportivă să luăm în vedere cele mai comune dintre afecțiunile în care ne-am confruntat până acum și să creăm antrenamentul într-așa fel încât să avem pe acestea în vedere. Deci chiar dacă nu știm ce probleme au cursanții noștri la clasa noastră zilnică, încercăm să avem grijă că toate exercițiile sunt făcute într-o postură corectă, practic în principiile Pilates. Într-adevăr, încercăm să realizăm și antrenamente online. Acum și dintr-un punct de vedere a faptului că pentru clienții noștri care, de exemplu, nu aveau posibilitatea să vină fizic la studio, fie că studioul este prea departe ca și locație de ei și nu pot să-și permite ca și timp, fie este că e pur și simplu vorba de finanțe, nu este nicio rușine. Noi am încercat să deschidem această variantă de clase online într-așa fel încât persoanele care și-ar dori să încerce varianta aceasta de antrenament, să aibă posibilitatea de a-și forma o părere în legătură cu ceea ce înseamnă Pilates și cum profesăm noi această activitate sportivă. În sensul în care, deși această variantă este, cred că, a doua cea mai ieftină variantă noastră de antrenament, noi dăm silința pentru aceasta ca și cum ar fi o persoană la noi fizic la studio. Facem antrenamente într-așa fel încât să încadrăm toate grupele musculare, atât pe partea de tonifiere cât și partea de elasticizare. Și bineînțeles, în cazul în care clienții noștri au nevoie de o abordare mai personalizată, avem și posibilitatea de antrenament private online, care se pot desfășura de la orice ore, dar varianta aceasta cu gașca de Pilates este de luni și până vineri de la orele 19, sâmbătă și duminică de la 9 dimineața. În timpul săptămânii lucrătoare facem Pilates, în timpul weekendului, pentru că clienții de obicei după o săptămână întreagă de lucru încercăm să facem activități mai relaxante, de întindere, într-așa fel încât să dezvoltăm acest confort organic despre care discutam mai devreme. Și înainte să uit, dacă vrei să vezi cea mai ieftină variantă de antrenament a noastră, intră pe pagina noastră de YouTube Pilates Cluj, acolo mai postăm antrenamente și dacă îți plac, nu uita să lași acolo un like. Tocmai de aceea te așteptăm și pe tine cu proiecte noi și cu noi sfaturi pentru telespectatorii noștri. Mulțumesc foarte mult că m-ai primit, mulțumesc foarte mult că am avut oportunitatea de a fi aici cu tine în seara aceasta. Am mare noroc cu echipa mea că sunt înconjurat tot timpul de oameni chiar mai capabili decât mine, care mă ajută să cresc tot timpul calitatea serviciilor noastre și tot timpul pe paginile noastre de Facebook, Pilates Cluj și Instagram, încercăm să postăm noutăți, lucruri pe care oamenii le-ar putea aplica vieților de zi cu zi. Avem tot timpul evenimente, avem tot timpul promoții pentru potențialii doritori care vor să încerce tipul ăsta de activitate, așa că invit pe tine, cât mai multe persoane, să vină, să ne contacteze, să ne cunoască, să ne pună întrebări, să ne solicite, pentru că numai așa putem să tot creștem. Bineînțeles. Da, deci acest lucru este valabil și până acum. Le mulțumesc întâi de toate instructorilor mei, colegilor mei, care își dau silința în fiecare zi, lucrează alături de mine, alături de ei am putut să creez brandul la ceea ce este. Acum suntem în procesul de a face al doilea studio. Să sperăm că de acum încolo voi întâlni persoane la fel de capabile, la fel de interesate, la fel de pasionate de această activitate, care își vor da interesul să învețe și pe urmă își vor da interesul să profeseze ceea ce au învățat. Așa că da, întâi de toate, un studio nu este făcut din aparatură, este făcut din oameni. Degeaba avem noi aparate aici dacă nu avem persoane capabile care să le folosească și să-și dea interesul în a ajuta clienții să-și obțină obiectivele personale. Și mai important decât atât, sunteți voi, toți clienții, toți cei care vedeți acest video, atenția care ne-o dați, încrederea care ne-o oferiți, susținerea primită până acum ne-au ajutat să ajungem până în acest punct, ne-au ajutat să evoluăm. Față de acum 3 ani de zile am mai deschis încă o încăpere de antrenament, ne-am dublat echipa, ne-am dublat numărul de aparate, acum ne dublăm numărul de studiouri. Deci da, nu s-ar fi putut fără contribuția voastră, fără susținerea colectivului. Deci da, jos pălăria și de aici haideți să facem mai departe visul să meargă. Așa că, în cazul în care nu ai făcut-o până acum, butonul de like, abonează-te, clopoțelul, pe data viitoare.